Bun găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii noiembrie. Înainte de a începe, vă reamintesc faptul că vă sfătuiesc să urmăriți și videourile aferente zodiilor în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile voastre natale. De asemenea, nu uitați că acest horoscop este unul general, așadar tratați-l ca atare. Dacă doriți analize individuale, analize astrologice individuale, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprinastrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți parcurge acest drum al autocunoașterii cât mai facil cu putință. Vă invit să vă abonați și pe paginile de rețelelor de socializare de Facebook, Instagram și TikTok, unde mă găsiți tot cu terapie prin astrologie. Și de asemenea, dacă nu ați făcut acest lucru deja, vă invit să vă abonați canalului meu de YouTube și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Așadar, haideți să vedem ce ne rezervă astrele în luna noiembrie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Balanță, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii noiembrie. Vă reamintesc că acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. În cele ce urmează vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Pentru voi, începutul de lună vă mută atenția în sfera dezvoltării voastre personale, a dezvoltării spirituale, a legăturii cu divinitatea, cu credința, cu spiritualitatea, a călătoriilor, a relațiilor la distanță, a studiilor înalte. Ei bine, aici pot ieși la suprafață anumite frici pe care le aveți în raport cu evoluția voastră. Este posibil să realizați că sunt anumite chestiuni care vă țin pe loc din a face progres. Ideea este că în data de 3 noiembrie, Marte, care se va afla pe ultimul grad, la ultimul minut, în zodia Rac, va forma o relație de opoziție, o relație tensionată cu Pluto, în mers aparent retrograd din Capricorn, tot la ultimul grad în acest semn zodiacal. Această opoziție va crea tensiuni puternice în segmentul menționat, pentru că vorbim tot de două semne cardinale ca și tine. Așadar, această opoziție te va influența și îți va forța mâna, să spun așa, în a prelua inițiativa propriei tale dezvoltări, în a trece la acțiune, în a transforma profund acele chestiuni de care ți-a fost teamă, pe care le-ai tot pus în față ca și scuze pentru a iniția lucruri în viața ta. Atenție că pot ieși la suprafață anumite umbre, anumite chestiuni ascunse, anumite secrete, anumite minciuni care fie care au fost ascunse de tine, fie pe care tu le-ai ascuns de cineva, de o femeie din viața ta. Ideea este că acum se poate avea loc, să spun așa, o plată karmică. Tu ai de înțeles faptul că cel mai vulnerabil ești atunci când îți este frică. În momentul în care îți confrunți fricile, reușești să-ți găsești echilibrul și să-ți intri în propria ta putere. Ai nevoie de a asculta mai mult ceea ce îți spune intuiția. Ai nevoie să te conectezi mai profund la dorințele tale, la nevoile tale, dar alea reale. Chiar dacă în aparență poate sunt mai ciudate sau sunt mai greu de atins. Indiferent despre ce este vorba, este necesar ca tu să fii sincer cu tine în primul rând și apoi cu cei din jurul tău și cu persoanele cu care te afli în relații. Pe data de 11/11, când va avea loc și portalul lunii noiembrie, planeta Venus, guvernatoarea ta, va schimba semnul zodiacal și va trece în Capricorn, din Săgetător în Capricorn. Ei bine, aici se va instaura o atmosferă ceva mai responsabilă, încărcată cu mai multă integritate în relațiile
cu ceilalți. De asemenea, poate fi adusă în prim plan și relația cu copiii, acolo unde este cazul. Poate că a venit momentul să te ocupi mai mult de copilul sau de copiii tăi. Poate că a venit momentul să devii mai responsabil, să petreci mai mult timp sau timp de calitate cu aceștia, să investești mai mult în viitorul lor, să economisești mai mult pentru viitorul lor, să faci anumite sacrificii, să îți impui anumite limite, astfel încât să-ți creezi un viitor mai stabil și mai îndestulat, mai consistent. Așadar, începutul lunii pentru tine vine cu aceste conștientizări care îți vor fi extrem de utile pentru perioada ce urmează. Mijlocul lunii pentru tine va aduce la suprafață nevoia de a te conecta intim cu persoana de lângă tine. În cazul în care te afli într-o relație, în cazul în care nu te afli într-o relație, nevoia de a avea pe cineva cu care să dezvolți o conexiune profundă, care, bineînțeles, să aibă și această legătură intimă într-un mod aparte, care să fie suficient de satisfăcătoare și pentru tine, dar și pentru partenerul tău. Simți nevoia de consistență, simți nevoia de a te refugia cumva în brațele celui de lângă tine. În data de 19 spre 20 noiembrie, Pluto, marele transformator, va părăsi zodia Capricorn și va intra în zodia Vărsător, unde va sta în următorii 20 de ani. Fiind vorba despre un semn de aer, ca și tine, va avea o influență puternică și asupra zodiei Balanță și va ajuta în transformarea profundă a structurii interioare, a mentalităților, a comportamentului, a tot ce are legătură cu interacțiunile cu ceilalți. În cazul tău vorbim despre relația cu partenerii de cuplu, da? Pentru cei care nu se află într-o relație, așa cum am spus, se pot înțelege mai clar motivele pentru care încă nu există o relație stabilă sau ce anume duce la destrămarea relațiilor. Deci, perioada următoare vine așa să așeze lucrurile pentru viitor. Nu înseamnă că ele se vor întâmpla foarte ușor, foarte facil, dar totodată este important să ai în minte faptul că lucrurile sunt înspre bine, da? Finalul de lună este ceva mai intens pentru că în intervalul 26-28 noiembrie luna va tranzita semnul vostru zodiacal, iar acest lucru va aduce o anumită intensitate în plan emoțional. Partea bună este că sunteți încurajați să vă comunicați emoțiile într-un mod deschis, sincer, curajos chiar, și în acest fel să creați șanse și oportunități pentru a vă consolida relațiile amoroase din care faceți parte sau, de ce nu, pentru unii dintre voi poate apărea cineva nou în peisaj, într-un grup din care faceți parte, sau poate dacă veți participa la un anumit eveniment mondan, acolo există posibilitatea să cunoașteți pe cineva interesant, pe cineva care să stârnească în voi acea scânteie a pasiunii și acel interes de care aveți nevoie. Mă refer la persoanele care nu se află într-o relație de cuplu, iar pentru cei care vă aflați în relații de lungă durată, pentru voi se poate reaprinde scânteia. Vă puteți reîndrăgosti de partenerii de cuplu sau puteți face anumite lucruri sau puteți comunica în așa fel încât să reînviați, să reîmprospătați atmosfera dintre voi. Important este să fiți deschiși și să aveți curajul de a vă vulnerabiliza în fața celui de lângă voi, astfel încât și acesta să vă cunoască emoțiile și intențiile reale, să vă simtă așa cum sunteți. Acest lucru va aduce în primul rând sentimentul de autenticitate, va aduce cu sine un anumit nivel de confort și de conexiune între voi și cel de lângă voi și toate acestea vor consolida practic relația pe care o aveți. Așa cum v-am zis, pentru cei singuri, fiți deschiși către noi oportunități. Bineînțeles că pot apărea anumite constrângeri. Mare atenție la, indiferent că sunteți domn sau doamne, la o anumită prezență feminină din viața voastră care vă privește din umbră. Poate fi vorba de un dușman ascuns, poate fi vorba de o fostă parteneră
care este cu ochii pe voi și care vă caută așa un pic sau caută un pic să se răzbune pentru decepția avută în raport cu voi. Deci poate fi acolo cineva care să urmărească din umbră ceea ce faceți voi și vă poate surprinde. De asemenea, pot ieși la suprafață anumite nemulțumiri în plan financiar, dacă cumva vă partajați bunurile financiare cu un partener de cuplu, pot apărea anumite discuții în această direcție. De asemenea, pot apărea anumite discuții legate de intimitatea cuplului vostru, de modul în care vă simțiți din acest punct de vedere sau din modul în care se simte partenerul de cuplu în raport cu voi. Cert este că poate exista un factor transformator în cadrul relației voastre, care în prima fază să fie destul de inconfortabil și să creeze așa ceva animozități, însă dacă vă păstrați calmul și dacă încercați totuși să duceți lucrurile într-o zonă de maturitate, de înțelegere și de comunicare, ele se pot regla. Important este să vă păstrați sufletele deschise și cumva efectiv să vorbiți din suflet, indiferent de problemele pe care le întâmpinați. Important este să se simtă sinceritatea, atât în intenții, cât și în gânduri, cât și în cuvintele voastre, dar și în emoțiile voastre. Bine, dragilor? Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Balanță în luna noiembrie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol și pentru că în această lună vom avea parte de marea sărbătoare a Sfinților Arhanghel Mihail și Gavril, am ales cărțile Oracol aferente acestor doi mari arhangheli. Haideți să vedem ce are să vă transmită Arhanghelul Mihail în luna noiembrie. Ia să vedem, a ieșit un mesaj. Wow! Super! Dragilor, Arhanghelul Mihail vine cu mesajul său în completarea a ceea ce v-am spus și eu în partea de astrologie și vă spune să renunțați la frică acum, în acest moment. Renunțați la fricile voastre, pentru că ele doar vă țin pe loc. Da? Nu vă lasă să evoluați, nu vă lasă să progresați. Vă țin într-o stare continuă de incertitudine, de nehotărâre, de indecizie. Da? Și pierdeți timp și resurse importante și în cele din urmă veți pierde relații, oameni importanți din viața voastră. Haideți să vedem acum ce are de spus și Arhanghelul Gabriel și se pare că a vrut să iasă deja un card. Wow! Poate printre voi se află artiști, persoane talentate. Îndemnul Arhanghelului Gabriel pentru voi este acela de a împărtăși cu ceilalți simțul tău artistic, operele tale de artă, indiferent despre ce este vorba, da? Nu trebuie neapărat să ai un talent artistic, să cânti, să pictezi, să desenezi, să dansezi. Poate fi vorba de o vorbă bună, de un zâmbet, de o abilitate terapeutică. A venit timpul să le permiți celorlalți să se bucure de munca ta creativă, da? Indiferent despre ce este vorba. Important este să aduci artistul din tine, da? Acel lucru pe care tu îl execuți așa într-o manieră extrem de creativă, să îl împărtășești cu cei din jurul tău. Bun, dragilor, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna noiembrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!